Salut! Sunt Răzvan. Am o experiență în consumul de droguri de 10 ani și vreau să vă vorbesc despre câteva dintre primele semne ale începutului consumului de droguri. Episodul 6. Banii. Drogurile costă. Drogurile sunt pe bani. Indiferent că vorbim de droguri puternice sau mai slabe, indiferent că vorbim de droguri frecvent întâlnite pe piața drogurilor sau rar întâlnite, ele sunt pe bani. Putem vorbi de consumatori care dispun de bani din familia de proveniență, de acasă, de la părinți. Și de asemenea putem vorbi și de copii, consumatori care nu dispun prea mult de bani. Poate vin din familii cu posibilități reduse sau chiar sărace. Indiferent de starea lor financiară, ei au o nouă cheltuială în viața lor și asta îi influențează. Pericolul sub care stau cei care au bani, care dispun de bani, este acela de a accesa mai frecvent, de a consuma mai des droguri și, cel mai probabil, și mai puternice. Dincolo, copiii care nu dispun de bani, care provin din familii nevoiașe, aceștia sunt sub pericolul de a apela la mici prostioare la început, ulterior la contravenții, ajungând la infracțiuni, acolo unde consumul a înaintat atât de mult. Dacă el nu primește bani de buzunar, din motivele cunoscute de familia lui, el va trebui să facă rost de bani pentru droguri, tâlhărie, jaf, proxenetism, pentru a face rost de bani.